Ai frecvența cardiacă mare și colesterolul crescut, iar medicul tău ți-a recomandat medicamente precum beta-blocante sau statine, ei bine, trebuie să știi că acestea îți pot afecta nivelul de coenzima Q10, o componentă esențială a mitocondriilor, despre care ți-am vorbit și în multe alte clipuri. Iar asta îți poate cauza scăderea nivelului de energie, slăbiciune și eventual dureri musculare. În stadiile inițiale ale bolilor cardiovasculare, hipertensiune arterială, sindrom metabolic, colesterol sau trigliceride crescute, prima indicație din ghidurile oficiale este schimbarea stilului de viață și abia ulterior, dacă persoana nu ia atitudine în acest sens, se recomandă terapia medicamentoasă. Însă, această primă recomandare este adeseori ignorată, atât de medic, dar și de pacient. Scăderea în greutate, mișcarea, dieta echilibrată, reducerea stresului, hidratarea adecvată, exercițiile de respirație și petrecerea mai mult timp în natură pot contribui substanțial la reducerea nevoii de medicație, iar cei care sunt mai ambițioși și disciplinați pot scăpa complet de multe dintre medicamente. În orice caz, dacă încă n-ai ajuns acolo și este nevoie să iei astfel de medicamente care scad coenzima Q10, urmărește acest video realizat cu sprijinul Zenit ca să vezi ce poți face. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de remedii și terapii naturale și alături de o echipă întreagă de oameni pasionați, te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Coenzima Q10 este a doua componentă din lanțul de transport al electronilor de la nivelul mitocondriilor. O mașinărie complexă asemănătoare unei linii de producție, care are rolul de a prelua electronii ce provin din hrana pe care o consumăm și a-i transporta către oxigen. La finalul acestui lanț se produce molecula de ATP, moneda energetică a celulei. Astfel, dacă doar o singură componentă a acestui lanț, în cazul nostru coenzima Q10, este deficitară, este afectat tot procesul energetic și organismului îi scade forța vitală. Coenzima Q10 este o substanță solubilă în grăsimi, asemănătoare unei vitamine și are rol și de antioxidant, protejând celulele de daunele cauzate de radicalii liberi și stresul oxidativ. Deși corpul produce coenzima Q10, nivelurile acesteia pot scădea odată cu înaintarea în vârstă, mai ales la persoanele care nu fac exerciții fizice, nu își mențin masa musculară, au diverse afecțiuni cronice sau iau medicamente precum beta-blocante, statine, antipsihotice, antidepresive triciclice, antidiabetice din clasa sulfoniluree sau unele antibiotice precum ciprofloxacina. În aceste situații, suplimentarea cu coenzima Q10 poate avea o serie de beneficii ce pot fi resimțite în scurt timp. Îmbunătățirea funcției cardiace, îmbunătățirea performanței fizice, reducerea oboselii, un control mai bun asupra tensiunii arteriale și reducerea frecvenței migrenelor. Coenzima Q10 poate fi obținută și din alimente, inclusiv carne roșie și organe, precum inima și ficatul, deoarece acestea au cea mai mare concentrație de mitocondrii, pentru că sunt cele mai active energetic. Carnea de pui și de curcan conțin de asemenea coenzima Q10, dar în cantități mult mai mici decât carnea roșie. Anumite tipuri de pește, precum somonul, sardinele și macroul, sunt considerate surse bune de coenzima Q10. Dintre plante, nucile, semințele, brocoli și spanacul conțin cantități decente. Este important de menționat că procesul de gătit, în special la temperaturi înalte, reduce nivelul de coenzima Q10 din alimente. Așadar, o friptură sau un ficat de vită gătit medium rare este cea mai bună sursă naturală de coenzima Q10. Acest lucru nu este însă recomandat în cazul cărnii de porc, ce trebuie neapărat gătită mult mai bine din cauza riscului de infecții bacteriene sau parazitare. Oricum, excesul de carne roșie, ca orice exces, nu este recomandat, iar dieta echilibrată este în final cea mai bună soluție. Chiar și cei cu alimentație echilibrată pot suplimenta din când în când pentru încetinirea proceselor de îmbătrânire. Coenzima Q10 trebuie luată cu alimente grase, deoarece este solubilă în grăsimi și are nevoie de bilă pentru a fi mai bine absorbită. Sunt mai multe variante disponibile pe piață și este important să discuți cu medicul tău pentru a stabili doza potrivită. Eu îți recomand coenzima Q10 de la Zenit, Kaneka Q10, cea mai pură variantă de coenzima Q10 din lume, produsă în Japonia. Ea este bioidentică cu coenzima Q10 sintetizată de corpul uman, fiind obținută prin fermentație din drojdie naturală, pură. Nu conține organisme modificate genetic, lactoză, gluten, soia, stearat de magneziu, îndulcitori artificiali sau alți aditivi chimici.
Pe lângă asta, cele mai multe studii clinice pe coenzima Q10 efectuate în ultimii 30 de ani au folosit Caneca Q10. Dacă ți-a fost util acest material, îți recomand să le vezi și pe celelalte despre mitocondrii, de riboză, magneziu și alte sfaturi pentru a avea mai multă energie. Pune-le în practică ca să-ți poți lua astfel sănătatea în propriile mâini.